Bună, dragii noștri! Noi suntem Tami și Abi și astăzi mai răsfoim puțin prin caietul cu povești din bucătăria noastră. Astăzi vom pregăti mini croasante, de data aceasta fără gluten. Sper că ați văzut deja rețeta de croasante cu gluten. Aveți un link în descriere, dar este afișată și aici pe undeva pe sus. Pentru că mulți mi-ați solicitat să pregătesc rețetele și în variante fără gluten, vom face acest lucru în ocazia de astăzi. Deși mă repet, însă consider că este un lucru care este bine să-l clarific, rețetele mele nu sunt copii ale rețetelor originale, ci doar adaptări sau puncte de plecare pentru ceea ce pregătesc eu în bucătăria mea. Iubita, suntem gata să pregătim și această rețetă? Da, hai să-i facem și lui tati că moare de poftă când se uită la croasantele noastre. Pentru această rețetă folosim 130 g făină fără gluten mixul B de la Char, 2 g drojdie uscată, 75 g unt rece cu 82% grăsime, 55 g smântână rece, 80 g cremă de brânză, esență de vanilie și un praf de sare. Pentru umplutură folosim 80 g nucă, 80 g merișor uscat, 2 linguri zahăr, un plic zahăr vanilat, o linguriță scorțișoară măcinată, 2 linguri gem de caise, iar pentru uns deasupra, un ou și 2 linguri de lapte. Hai să-i facem și lui tati, da? Că mereu îi facem doar poftă. Da? Ok, pornim cu făina fără gluten. Cât punem? 130 de grame. Hai să măsurăm repede. Acum punem 2 grame de drojdie. 2 grame de 2 grame. Da, un praf de sare. Un praf de sare, îl pun pe tot. Da. 75 de grame unt rece de la frigider. De data asta eu îl tai. Știi ce unt folosim? Cu 82% grăsime. Da. Smântână, 55. Este smântână normală. 80 de grame. Cremă de brânză. Gata, e la fix. Punem esența de vanilie, aproximativ o lingură. Și acum mixăm până se formează coca. Vedem că începe să se lege. Când se leagă, ne oprim. Da? Hai. Eu amestec. Nu mixăm foarte mult, că devine o cremă și n-am făcut nimic. Ia să vedem cum este. Bun! Uitați cum ne-a ieșit. Ok. Frumoasă și lipicioasă. Acum pudrăm masa cu puțină făină. Și cu grijă o scoatem de acolo. Eu! Aici. Nu mă ajuți. Formează tu o bilă acum de aluat. Dar am nevoie de făină. Este făină suficientă, da? Și acum ce facem? O punem în pungă și o lăsăm la frigider. Cât o lăsăm la frigider? Minim 2 ore. Ok. Și acum ne ocupăm de umplutură. Cel mai mult nouă ne plac cu nucă și merișor. Adăugăm în același robot pe care l-am folosit mai devreme. merișorul, zahărul și un plic de zahăr vanilat și puțină scorțișoară. Aproape o jumătate de linguriță de scorțișoară. Hai să vedem. Dacă e mai mult, nu-i bai. Așa, e foarte bine. Și acum mixăm, dar să nu fie foarte, foarte mărunt. Ok. Gata, da? Hai ca să nu le facem foarte, foarte mărunt. Bun. Așa arată umplutura noastră. Și acum pregătim oul pentru uns. Îl batem ușor cu fărculița, după adăugăm lapte peste el. Punem și laptele peste el. Aproape 2 linguri de lapte. Iar acum preîncălzim cuptorul la 175, maxim 180 de grade Celsius, da? Okay. Presărăm blatul de lucru cu făină fără gluten. Pentru că este o cocă moale, trebuie să lucrăm repede.
altfel se va înmuia untul din ea și nu vom mai putea lucra cu ea. Foarte frumos s-a întins și s-a lucrat. Ungem cu gem de caise. Bun. Amestecul de nucă și merișor. Și acum le porționăm în 16. Și acum rulăm strâns, da? Repede. Cu grijă că este coca un pic mai fragilă decât cealaltă, da? Și cu atenție. Coca aceasta nu este așa elastică ca cealaltă cu făină normală. De aceea trebuie să lucrăm un pic mai cu grijă cu ea, pentru că se rupe foarte ușor. Dar uite, noi am reușit să formăm cornulețele. Și acum la cuptor, la 180 de grade, la programul cu ventilație, 20 de minute aproximativ. Și acum la gustat. Mai e până gustăm. Gata, iubita? Ce bine. Arată perfect. Puține rețete sunt cele fără gluten care să arate așa de bine. Aceasta este una dintre ele. Uite cât de frumos au copt. Ce bine arată. Mai puțin, nu? Ah, ce dragă mie. Mai puțin acestea care nu sunt rulate cum trebuie de Tami. De mine. De mami. De mami. De tine. Ok, hai. Uite. Hai să le punem Asta pe grătar la pentru că e răcire. urât, îl vreau eu acum. Nu, hai să punem întâi să se răcească. Haide, tati, să vezi ce ți-am pregătit. Bineînțeles că și noi gustăm, da? Da. Da. Da, dragă, hai să văd și eu ce ați făcut voi aici. Ceva bun. Ceva bun. Mm. În sfârșit, nu mai poftesc la voi așa. Nu și eu. Au fix același gust. Așa-i, Tami? Sunt buni. Foarte bune. Chiar bune. Super. Gemul acela s-a caramelizat. Auzi, nu zici că-s fără gluten. Eu nu știu cum sunt altele, dar astea sunt bestiale. Super. La fel. Mulțumesc, iubita. Cu plăcere. Mulțumesc pentru ele. Mulțumesc, mami. Cu drag. Sunt super. Sperăm că v-am câștigat cu aceste mini croasante. Eu le pregătesc atât fără gluten, cât și cu gluten. Și vă asigur că este bătaie pe ambele variante. Dragilor, ne dorim ca această rețetă să adune întreaga voastră familie în jurul mesei. Dacă v-a plăcut, dați un like, se vadă și YouTube că această comunitate trăiește, apoi apăsați butonul de abonare și clopoțelul de notificări, ca să fiți anunțați ori de câte ori publicăm un nou video. Nu uitați să distribuiți, bineînțeles, pe Facebook această rețetă simplă de croasante. Spor la pregătiri vă dorim. Și să ne vedem cu bine în ocazia următoare. Până data viitoare, nu uitați, mâncarea are alt gust atunci când o gătești cu plăcere. Și să știți că are dreptate! La revedere! La revedere! Da, hai să-i... Nici la mine nu mai merge, că s-a lipit de cuțit. Unți ne-a stâmpărat. 0, 0, 0, Da? 0, am 0, am... Pui acolo mereu pe 000. Ăsta l-am format eu. Și cred și acesta, că nu este prins bine. Nu eu. Alea mai frumoase sunt făcute de mine. De tine? Sunt toate. Ha! Trec din nou la cameră.
Încă o dată? Nu! Hai!